Pe 5 februarie 1985, în insula Madeira, avea să se nască un copil care va deveni sinonim cu Portugalia și cu fotbalul spectacol. O să prezint povestea copilăriei lui ca pe un joc cu stagii și cred că va fi fun, mai ales că exact asta este viața sa, parcă o luptă continuă. We are a little bit hungry, so we had a McDonald's next to the stadium where we live, and we always go to the back door and we knock the door. Hey, any burgers left? Mama lui Ronaldo a declarat ulterior că a fost o sarcină nedorită, mai ales într-o familie care nu avea posibilități și avea deja 3 copii de crescut, unde 3 crește și al 4-lea, și așa a apărut pe lume Cristiano Ronaldo dos Aveiro, numit așa după actorul și președintele SUA, Ronald Reagan, care fusese actorul preferat al tatălui lui Ronaldo. Stagiul 1. S-a născut, chiar dacă nu a fost dorit, trecut. Faptul că a avut frați mai mari i-a dat șansa lui Ronaldo să aibă o copilărie mai fericită. Era mereu ocrotit de fratele și surorile sale, care, indiferent de năzbâtiile pe care le făcea Ronnie, îl acopereau de fiecare dată, mai ales că era supranumit plângăciosul, fiindcă de fiecare dată când îl deranja ceva, izbucnea în plâns. A avut 2 perechi de încălțări, una cu care mergea la școală și una în care juca fotbal. 15 ani mai târziu avea propria linie de sneaker și Nike Air Max și era imaginea Nike Mercurial, linia de ghete de fotbal de vârf a producătorului american. Them and your mom would patch them together. How important was it for you to tell that story in this design? Well, I think it's a good story, especially for the young kids that they do it the same me, that they have possibilities to have money to buy shoes. So this is my history since the beginning. Adidas și aceștia, plini de petice, dar aurii, simbolizează drumul lui Ronaldo de la fotbalul în curtea școlii la câștigarea balonului de aur. O poveste desprinsă parcă din filme și care, în opinia mea, mai are capitole de scris pe teren. A început fotbalul la 8 ani la Andorinha, iar la 10 ani a semnat cu Nacional, unul dintre cluburile mari din Madeira. La 12 ani a mers la probe la Sporting, iar cei de acolo i-au oferit pe loc un contract. Asta a însemnat că la acea vârstă fragedă, Ronaldo a trebuit să părăsească Madeira și să se mute în capitala Portugaliei, Lisabona, unde acomodarea a fost foarte grea. Din biografia lui aflăm că mi-era dor de casă și adormeam plângând în fiecare seară. Fără ghidul părintesc și cu un temperament vulcanic, Ronaldo a fost exmatriculat din școală după ce a aruncat cu un scaun după o profesoară, care se spune că l-ar fi numit țăran. Stagiul 2. Fii cel mai bun din curtea școlii și transferă-te la o echipă mare. Trecut.